Bună seara și bine ați venit și în cea de-a treia seară din acest program de îndrumare. Am să vă reamintesc, la fel cum am făcut-o și în celelalte 2 zile, că avem și un protocol pe care îl oferim spre testare pentru 5 zile și vi l-am lăsat prezentat aici așa ca să vi-l reamintesc, dar să știți că îl găsiți prezentat în detaliu chiar în prima zi din acest program de îndrumare. Ce vreau eu să vă spun e că încă puteți completa chestionarul până astăzi, inclusiv. De mâine vom începe să trimitem coletele spre voi. Iar în seara asta am alături de mine o persoană care ne va prezenta testimonialul ei cu o reușită, zic eu, foarte, foarte bună și o las pe ea să ne povestească mai departe despre ce este vorba. Bine ai venit, Sorina, alături de noi. Bine, v-am regăsit și mulțumesc foarte mult de invitație. Mă bucur să fiu alături de voi și să împărtășesc rezultatele mele. Ceea ce ați văzut sau ce o să pună Alina aici în fotografii, așa un rezultat de unde dai și unde crapă, pentru că nu a fost intenția să lucrăm pe varici, este experiența tatălui meu. La începutul anului a avut un atac cerebral și că am fost în țară. Și am făcut Sinfonia Celulelor foarte intens, iar din uleiurile pe care le-am avut acolo, am pus și pe partea asta de varicii. Când mă refer la intens, mă refer de 2 ori pe zi, timp de 2 săptămâni. Cam asta a fost intensul nostru, ca să-l punem pe picioare. Ulterior, mama a continuat încă 2 luni de zile cu aceeași sinfonie, la care eu tot i-am trimis uleiurile care mai lipseau în tot răstimpul ăsta. El, pe lângă uleiuri, am văzut că aveți și voi parte de intern, el a luat suplimente, LLV-urile, a luat bonul, nutrient și terazyme, ca și suplimente. Iar dacă Alina, cred că a pus, vedeți poza, am făcut un amestec. În special am avut chiparos, tămâie, lavandă, am avut asta de curodii și nu vine acum aminte, Iaropom, amestec cu rodii. Iaropom, Aeropom, așa, Helichrysum, mult lemongrass, la noi a mers foarte mult pe lemongrass, pentru că lemongrassul are abilitatea de a da ca un șoc nervilor să pornească. Și pe ăsta l-am folosit foarte, foarte mult. Apoi am folosit coriandru, bergamot, geranium, margeran, pe lângă thyme. Deci la noi au fost cu tot ce am găsit, am pus în afară de simfonii. Oricum, ca și parte completă în postare, o să vedeți în postarea, dacă o căutați voi pe grupul Dăruim, că este mult mai ușor să o căutați acolo decât să-mi aduc eu aminte de partea ce uleiuri am pus exact. Cert este că am ținut de masaj și rezultatele nu au apărut, adică nici noi nu ne-am așteptat să avem rezultate și pe partea de varici, nu doar pe partea de atacul vascular să recupereze foarte, foarte repede. Așa că consecvența contează foarte mult, cam despre asta este vorba. Ceea ce primiți voi în săptămâna asta din drumare este doar așa un teaser, să încercați și să vă dați seama că funcționează într-adevăr. Și folosiți-le, pentru că eu am acum o doamnă cu care lucrez de câteva luni, iar ea vroia la un moment dat să-și facă operație asta de varici. Doar că s-a oprit pentru că au avut prieteni de ale ei din Italia care i-au spus că după operație, totuși ele reapar. Motivul pentru care, nu știu dacă v-a spus ieri Alina,
Adriana, pardon, nu Alina, este partea emoțională, pentru că noi nu conștientizăm partea emoțiilor din spate, de asta ele reapar. Și orice alte intervenții, din punctul meu de vedere, care duce la reapariția simptomelor sau a ceea ce vedem noi cu ochiul liber în corp, este pentru că noi nu conștientizăm emoțiile din spate. De asta este foarte important să vorbim și de partea asta. Tata nu am vorbit de partea de emoții, el era oricum într-un șoc mult prea mare ca să vorbesc despre emoții, că el trecuseră pentru un șoc foarte grav din punctul ăsta la altă vedere, dar încet, încet este important să cauți și să vorbești. Ceea ce fac eu cu doamna pe care o am cu care lucrez este că facem simfonii. Dar în timpul simfoniei, și nu numai simfoniei, eu lucrez mai cam tot corpul, nu doar partea de simfonie, în timp ce fac masajul, noi vorbim foarte mult și vorbim despre viață, vorbim despre starea emoțională, vorbim despre cum a fost înainte, cum s-a ajuns aici. Partea asta de terapie în terapie, cum ar veni vorba, este iarăși foarte importantă ca omul din aproape în aproape să înțeleagă de ce a ajuns acolo. Și nu cu ciobacul dat în cap să zici, da, uite, din cauza asta și nu mai vina ta, fără vină, fără nimic altceva, conștientizat doar că boala, într-un fel, noi ne-o facem inconștient vorbind. În afară de asta, la fel, noi am lucrat foarte mult pe partea de alimentație, la fel, a introduce lucruri cum ar fi fructile, legumele, apa în corp, care este foarte importantă și partea asta de a merge și pe partea de digestie, de a te simți bine din toate punctele de vedere, nu numai facem masaj, dăm cu uleiul, hidratăm respectiva zonă și cam asta e, o să avem rezultate. Pentru că rezultatele trebuie să faci o schimbare în interior ca să ai un efect în exterior. Altfel nu ai nicio șansă. Pentru cei care s-au înscris în programul ăsta, să folosiți ceea ce primiți în protocolul ăsta, să le folosiți, să nu le lăsați în dulap, asta este cea mai importantă. Și indiferent dacă credeți sau nu credeți în uleiuri, dacă credeți sau nu în ceea ce vă arătăm noi ca și împărtășiri și ca tot ce vreți voi aici, ele funcționează. Nu sunt doar eu sau Alina sau cine mai este în grupul ăsta. Este demonstrat deja la copii, sunt rezultate foarte bune și ei nu trec foarte mult prin filtrul mental pe care noi adulții facem și ne îndoim de tot ceea ce este natural. Da, este o investiție, dar eu nu știu dacă voi care v-ați înscris în programul ăsta știți cam cât costă o operație asta de varicii și ceea ce înseamnă după operația asta de varicii, mă refer la recuperare, la faptul că nu te mai poți duce la servicii sau nu-ți mai poți avea viața de zi cu zi în mod normal, partea de recuperare, și cam cât de ușor și de echilibrat ai să fii din toate punctele de vedere, nu în partea de varicii, în momentul în care ai să începi să le folosești. Și nu mă credeți pe cuvânt, folosiți-le și după aia veniți cu feedback. Mulțumesc încă o dată, Alina, pentru că m-ai invitat în seara asta. Eu sunt tare bucuroasă că am reușit să împărtășesc cu voi lucrurile astea. De câte ori fac săptămâna la doamna pe care am vorbit sau la tatăl le-am făcut în... Da, Sorina, la doamna, da? Vorbit, da. Așa. La doamna fac în fiecare săptămână. O singură dată? Să suntem ca ceasul englezesc. O singură dată pe săptămână? O singură dată pe săptămână. Am înțeles, mulțumesc. Noi suntem acolo ca ceasul englezesc pentru că trebuie să-i fac și injecția și avem o oră fixă la care nu lipsesc. Am avut o singură pauză, nu, de 2 ori, două pauze. Am avut 2 săptămâni în vară că am fost în concediu și am rugat-o să-și pună ea așa pe picior și una acum recent când am fost în România la Empowerment. Cam atât. În rest, suntem consecvente și ne țin minte că altfel nu cred că am fi avut rezultatele pe care le avem. V-am zis, există și varianta mai rapidă, cum a fost la tata, dar este chiar să stai în pat, cam așa a fost tata. El atât a făcut, a stat în pat, i-a făcut masaj, a avut mâncarea, mesele regulate și seara făceam baie.
bai în care puneam uleiurile esențiale, la fel, în sara de bai, puneam uleiurile esențiale. Dar el a fost atunci pentru că a avut un șoc foarte mare. Și asta funcționează la fel foarte bine și eu recomand, chiar și doamnei am recomandat, dar ea nu poate intra în duș din cauza greutății pe care o are. Eu recomand tuturor să faceți măcar, dacă începeți partea asta, să lucrați cu uleiurile pe partea de varice, să începeți să faceți și băi, măcar 2-3 băi pe săptămână, în care să puneți niște uleiuri esențiale. Oricare ar fi, nici nu mai contează, poți să pui doar lămâie, pentru că în momentul în care tu faci bai, corpul tău se hidratează și se regenerează mult mai repede. Cam asta este ideea cu baia. Eu recomand la orice să faceți baia, adică când începeți să faceți o regenerare a corpului. Eu cel puțin de 3 ori pe săptămână asta fac și la mine se cunoaște foarte mult, adică pielea mea este foarte hidratată. Înainte făceam duș, acum nu mai fac duș, adică fac duș în momentele în care nu fac baie. Nu mai fac așa des duș, la asta mă refer, dar fac baie. Este momentul meu de relaxare, 20 de minute, pentru că în momentul în care tu faci baie, corpul tău acumulează până undeva la 3 litri de apă, să spune, din câte știu eu, pe care tu după aia îi dai în afară, dar el hidratează corpul, nu trebuie să mai stea pielea chircită acolo, e ca și cum mai sta în uterul mamei din nou și din nou și din nou. De asta vă recomand, doamnelor, dacă vreți să aveți o piele frumoasă la orice vârstă, da, faceți baie sau introduceți baia în rutina voastră săptămânală, ca să nu zic zilnic, eu aș face-o zilnic, dar momentan nu pot, dar în timpul cred că o să fac un efort să o fac și pe asta. Încă o dată, mulțumesc și abia aștept să văd și împărtășirile celorlalte fete. Mulțumim și noi, Sorina, și uite că am învățat și eu ceva nou în seara asta de la tine cu baia. Nu știam toate detaliile astea, dar o să le pun în practică. Da, e minunat, mai ales, uite, dacă pui un pic de sare Epsom. Eu fac sare de murături, nu. Iar toate astea ale mele, nu știu dacă mai am postări, toate sticluțele goale, pe care eu unele le refolosesc, altele nu. Le pun cu capul în jos și am un borcănaș special în care am sare și restul, în care pregătesc sarea aia și un borcănaș pe care îl folosesc. La fel ce mai folosesc eu recent, am descoperit, am făcut un seminar și mi s-a spus, fac pe lângă baie, îmi pregătesc un ceai, de exemplu, de tot felul de plante, de care vreți voi, poate fi lavandă sau ce vreți voi acolo, pe care mi-l torn în cadă. Și faci 2 în 1 și de una și de alta. Eu pun pelin, pun lavandă, pelinul ajută foarte mult partea feminină, dacă aveți probleme și nu numai. Chiar ajută în general să curăți în interior acolo ce trebuie să curățe, într-un mod frumos și blând. Eu mă simt așa că mă alint. Mulțumesc încă o dată. Eu zici că ne-a vorbit de o săptămână, am 20. Dar te mai așteptăm oricum, ai făcut o surpriză foarte frumoasă cu pozele pe care ni le-ai arătat și abia aștept să primești acordul să faci și postarea, pentru că o să impacteze foarte tare. Mulțumesc tare, tare mult! Mulțumesc și eu, o seară bună! O seară bună! Voi continua cu următorul testimonial și de această dată am zis să fac cumva o excepție, pentru că e vorba de mama mea, care astăzi n-a putut să fie prezentă din motive tehnice. Se descurcă cumva mai greu cu tehnologia și în luna trecută, când am fost eu în vizită la părinții mei, am făcut o înregistrare, un testimonial practic înregistrat, pentru că știam că vom avea această săptămână de îndrumare dedicată varicelor, pentru că și ea are experiențe destul de bune, zic eu, pe partea asta. Dar nu vreau să vă povestesc eu în avans. O să dau share la înregistrarea pe care am făcut-o și după o să vă explic mai în detaliu ce am făcut exact acolo. Bună din nou, dragilor! De această dată avem și un testimonial înregistrat și o am alături de mine pe mama mea, care tot așa se confruntă cu această provocare de ceva ani. De câți ani? De 10. De 10, dar poți să zici mai tare. Cam de 10 ani. Cam de 10 Stau ani. mult în picioare la lucru. Și avem și câteva imagini pentru voi. O să vă și arate cum
arată picioarele ei în prezent. Din păcate nu avem poză cum arătau înainte, dar o să vă povestească ea mai în detaliu cum a fost tot parcursul ei. Deci ne-ai zis că de 10 ani Da, aproximativ. am stat mult în picioare unde lucrez și la un moment dat s-a spart și o venă, deci o bucată din... arată ca un ulcer varicos și foarte mult timp umblam pansată pe picior pentru că era o crustă. Mi se spunea la medic să nu ating, să nu zgări, risc să se spargă din nou, că nu, zice că aia nu se mai vindecă. Și atunci... Tot timpul te fereai, tot timpul erai pansată. Tot timpul eram cu frica că să nu mă lovesc, să nu mă ating, tot timpul... Acum umblu deja fără pansament pe picioare. Victorie. Da. Și încă mai se umplă piciorul, acum o să vă arăt că am venit de la lucru un pic că picioarele umflate, dar nu mai sunt așa cum au fost înainte. Hai că arătăm imaginile și de pe picior ca să înțeleagă oamenii exact despre ce vorbim. Noi suntem acum afară ca să avem lumină bună. Încă se vede că mai sunt varice, doar că spune-ne tu cum era piciorul tău înainte. Era cu venele ieșite, cu buruze multe și s-a mai spart totodată, dar una singură, asta mare, când s-a spart, a fost foarte urât. Deci m-am panicat, nu știam ce se întâmplă și toată casa era plină cu sânge. Soțul a venit acasă și nu știa ce să facă cu mine și până la urmă tot trebuia să am mare grijă. Și deci aici au fost crusta asta, care ți-o zis aici, că nu se vindecă. Asta nu se vindecă. Așa, Da? și acum pur și simplu e așa, M-am speriat. e ceva roziu, ca și când te julești la genunchi. A rămas albastru, dar nu mai este umplat. Nu-ți mai ieșite în afară. Și cum ai avut picioarele până să începi să folosești uleiurile? Erau albastre și venele erau ieșite în afară și aici pe genunchi era de un deget, deci se vede ca un șarpe pe aici. Erau ieșite ca în afară, de grosime mare. Acum nu mai, s-ar tras, au rămas vânătăile și aici partea asta, aici sub, iarăși am avut de un deget, dar s-au tras. Doar că se vede că e doar o mică urmă. Doar că au rămas albastre, încă... Dacă toată lumea te întreba de ce ești vânătă pe picioare. Da. Tot ziceau că m-am lovit. Și pe piciorul celălalt a început să se facă și pe partea asta, ca și din coace, dar din fericire s-o tras. Și aici erau mari, era mult ieșite în evidență, dar doar că vânătăile au rămas. Și de cât timp folosești deja uleiurile? De când, nu știu. 2022. Da, cam așa. Că ți-am trimis eu prima dată un blend și după aia ți-ai făcut și tu cont și le ai acasă. Și de câte ori pe zi te-ai făcut? Acum Sau cât de des le folosești? Le folosesc des, depinde cum lucrez. Când vin acasă, când mă duc la culcare, când simt că mi se umplă picioarele. Și intern? Nu intern, și intern am luat o perioadă. Da, dar tu luai alea care îți plăceau ție la gust. Da. Și le mai folosesc. Când îmi aduc aminte sau când am picioarele grele, obosite, tot le mai iau. Dar nu am o regulă că le iau acum regulat. Dar ca și recomandare, ce le spunem oamenilor? Că trebuie să se țină de treabă, nu merge doar o dată. Da. Deci la început le-am folosit des. Și acum când văd că ceva nu e în regulă, le iau. Și cum îți simțeai picioarele după ce te îndădeai cu ulei? Se ușurau. Deci simțeai imediat ceva efect, că era mai bine. Da. Și uleiurile și cremele respective le-am folosit. Și Deep Blue ai folosit? Că tu ai folosit? Le folosesc și când mă duc la servici. Când simt că mă doare, intru în vestiar, deși uneori deranjează pe colegi că miroase foarte puternic. Dar dacă pe mine mă ajută. Și comandăm de Blue fiecare lună câte un tub. Câte un tub. Da. Ori stick-ul, ori tubul. Da. Da, că tu ai folosit inițial blendul care noi îl avem în programul de îndrumare luna asta și în timp eu ți-am mai tot făcut și alte amestecuri care o să le lăsăm scrise ori în comentarii, ori undeva unde să le găsească cei care au nevoie. Bine, mulțumesc că ne-ai arătat și că ne-ai zis. Cu plăcere. Și mai ne recomanzi ceva? Să le folosească cu încredere. Așa. Bine. Ciao! Ciao.
Mă scuzați, am uitat să deschid microfonul. Din punct de vedere tehnic a fost așa o prezentare nu foarte calitativă, dar am considerat că e un bonus să vă arăt exact live pe filmare cum se vede și cum arată piciorul. Cum v-am zis, îmi pare rău că nu avem poze încă de la început, pentru că, sincer, noi am început să le folosim doar pentru ca ea să nu mai aibă dureri, pentru că ajunsese într-un stadiu în care avea dureri foarte mari și, practic, pentru asta am început să le folosim fără nicio speranță că se poate îmbunătăți ceva. În cazul mamei, deja sunt 2 ani de zile de când le folosește și ea e încântată și, bineînțeles, și noi suntem încântați de progresul pe care l-a făcut și, clar, va continua. Am pus aici și 2 imagini, chiar dacă am făcut și un video, pentru că am găsit pe mesagerie din ce mi-a trimis ea, ce vedeți aici în prima imagine, ea v-a zis pe video că la un dat a și făcut hemoragie pentru că una dintre vene s-a spart și ulterior au mai tot apărut fisuri, doar că a reușit să le controleze pentru că pielea era moale după utilizarea uleiurilor, nu mai făcea crustele alea așa uscate. Și aici îmi trimite într-o zi o poză de la duș, pentru că ea a căzut o crustă și efectiv și-a luat foarte tare panică, pentru că a crezut că din nou s-a spart vena, a căzut crusta și face hemoragie. În schimb, așa cum vedeți și aici în imagini și cum ne-a arătat și în video, sub acea crustă, practic era o piele rozie regenerată. Și suntem siguri că și aici, în partea de sus, urmează să se întâmple același lucru, adică merge spre bine. Eu v-am lăsat aici și protocoalele pe care ea le-a folosit. Așa cum v-am zis, la început, primele 6 sau 8 luni, a mers doar pe primul protocol, pe care noi îl avem și spre testare în săptămâna aceasta, cel cu lemongrass, cipres, tămâie, lavandă și tea tree, iar ulterior i-am mai pregătit încă 2 protocoale. Acum folosește toate 3 alternat. O săptămână 1, următoarea săptămână al 2-lea și următoarea săptămână al 3-lea. Și tot așa le rotește. Le folosește de 2 ori pe zi, așa cum am zis, acum am mai rărit din aplicări, dar în paralel mai folosește Deep Blue. Ce vreau eu să vă menționez e că protocolul 2, că mă gândesc că poate o să vă luați și o să vă notați protocoalele, protocolul 2 e în special pentru atunci când există dureri. Deci, picioare dureroase cu varice care dau durere. Și conține lemongrass, conține Deep Blue ulei, conține busuioc și, cum vedeți, sunt multe picături și de busuioc și de mușcată. Conține chiparos, tămâie, lavandă și tea tree. Iar în protocolul al 3-lea, ceva mai puține uleiuri, dar uleiuri tot așa care sunt foarte, foarte bune, atât pe sistemul circulator cât și pe regenerarea pielii. Și avem tot așa lemongrass, chiparos, helichrysum și lămâie. Cam acesta ar fi testimonialul despre experiența mamei mele. Eu sper să vă fie de ajutor și în seara asta m-aș bucura dacă am mai avea încă un testimonial, dar nu știu sigur dacă Elena oare e prezentă. Văd că e pe Zoom. Elena, poți să vorbești? Dacă o să am semnal aici. Să știi că noi te auzim destul de încet. Da, păi am zis de ieri că testimonialul meu, cum ți-am scris acolo, deci a fost o întâmplare, dar tatăl meu încă e cu medicamente, deci n-am cum, are 91 de ani, deci nu pot să-l aduc la stadiu că lasă medicamentele. Dar, cum îți povesteam aseară, nu mai deschid camera și s-ar putea să nu am semnal, da? Da, da. Acum, să știi că sunt momente când te auzi, sunt momente când te auzi un pic mai slab, dar te auzi. Să știi că eu am pus, numai puțin, eu am pus pe ecran
ceea ce ne-ai scris tu în chat. N-am știut exact dacă o să poți să ajungi la timp să intri cu noi sau nu. Fără să știu ce o să facă taică meu adică am trimis acasă când a fost la setul la Cuzin, a fost o promoție atunci, și am luat mai multe și am trimis și lor. Și inițial i-am zis lui maică mea, zic, vezi la tropical, are gust de portocalia și îl vezi. Alea două, mediteranean și cu mexican, bineînțeles, mă gândeam când o să ajung acasă o să le fac în miere de albine. Și pe când am ajuns, văd sticluțele goale. Dar zic, astea ce ați făcut cu ele? Mai spune, păi nu, că-s pline. Păi nu, că-s goale. Și pe când taică-mea de acolo, cica, mi s-a umflat piciorul și eu tot am luat și pur și simplu au picurat sticluțele alea în decurs de o săptămână, nu știu, cam atâta durase, pe picior. Și zic, da, cum? De ce? Păi mi-era umflat, avea presiune, așa, nu mai puteam să calc cu el și păi, tot desumflat. Și asta vreau să specific că el are și Pradața și acum ultima dată le-au dat toate împreună și Veselduie și Elichius și încă unul, tot așa, care ziceam de aici, acum le lua în etape, când îl schimba într-un an, când era Pradaxa, când era Elichius, acum cine știe medicamentele astea știe. Și nu a avut nimic, deci asta vreau să specific. Deci, chiar dacă, dar nu știu cum să zic, nu e o recomandare, că da, eu îți spun, dar vă spun experiența. Deci el a făcut și s-a descumplat piciorul. Acum iar zilele astea erau 3 degete amorțite. Și îmi zice să nu cumperi niște spirturi, pentru că păi, eu nu mai dau pe degetele alea, că mi s-a amorțit. Și am început să-l dau eu câteva zile și zic, vezi, când seara mai unge-te. Și l-am întrebat chiar astăzi. Când am plecat de la ei, zic, da, degetele cum? Ok, nu sunt mai amorțite. Numai că la el nu pot să, dacă aș fi cu ei tot timpul, știi, dar așa nu. Folosesc, dar mai când o folosește, mai mult, dar el nu, numai când îi dau eu. Și da, ajută foarte mult, fără frică. El nu a avut nicio frică și nicio cunoștință ce fac cu uleiurile, sau că dacă îl pune cu medicamente sau fără, sau... Și totuși a funcționat. Bineînțeles că și piciorul nu se mai umflă, dar el nici nu folosește. De aia am zis că poate a fost mai mult un răspuns al meu, că am avut o întâmplare cu cineva cu medicamente, că vorbea doamna aia seară despre că au auzit că dacă ia medicamente, Doamne ferește să folosească uleiurile. Lui nu-i s-a întâmplat nimic. Și la mediteranean, din câte știu că are oregano, are rozmarin, are busuioc, are celălalt mexican, are turmeric. Deci uleiuri numai bune pentru circulație. Cam asta e, da, încredere. Asta că funcționează, dar consecvență, mai ales la varice. Bine, o seară faină. Mulțumim, Alina, Mulțumesc tare prezentare. mult, Elena. Mă bucur că ai reușit să Păi, eu intri și să ne povestești. Când vin, nu am semnal și zic să nu... Dar, Da, n-am știut exact, m-ai anunțat, am vorbit noi ieri seară și mi-ai zis că nu știu sigur dacă reușesc să ajung și eu am luat ce ne-ai scris tu aseară pe chat și am pus aici, am zis că dacă nu reușesc să intri, măcar o să le citesc, pentru că mi s-a părut foarte relevantă experiența pe care ai scris-o tu acolo, tocmai că poți avea rezultate și dintr-o aplicare, două, trei și să fie bine. Poate nu neapărat să ajungi la stadiul de vindecare completă, dar să facă o diferență imensă. Și el n-a făcut un protocol anume, el a ales niște blenduri care le avea acasă. Da, dar uite, de exemplu, întâmplarea asta cu el a fost
intuiția, eu știu ce o gândit el, știa că tătă e un când stă acolo și le văzut, le are în casă și nu mai ajuns la spital, dar acum au 2 luni sau când vreo 3 luni, sunt în casă celălalt picior. Bineînțeles, eu nu eram aici și nici nu am cui să zic, băi, unde-ți-l că e ok. Pentru că asta e. Și el când vrea la doctor, nu pot să mă opun. Și am mers la medic, dar atunci cu ce a făcut el, nu mai ajuns la medic și nici la internare. Înseamnă că foarte bine a făcut. Da, da. Mai eu o să-i pregătesc, o să-i las crema de blu, că aia e mai practică și i-am pregătit și alt un blend. Dar asta cât cu ei pot să fac, da, așa, numai că vorbesc, acum răspund mai greu la telefon, dar asta e, cât pot ajut. Cu siguranță contează. Contează Da. foarte mult tot ce faci pentru ei, Elena. Exact. Să le urez sănătate și din partea noastră și îți mulțumesc încă o dată că ai reușit să intri online astăzi cu noi. Mai departe, știu că am tot făcut prezentări și știu că v-am tot oferit informații și în cele 2 zile, când am vorbit mai mult de partea de uleiuri, însă am simțit nevoia să adaug astăzi ceva în plus, mai ales după întrebările care au fost ieri, după prezentare, și toată lumea cerea, spuneți-mi, repetați, vă rog, protocolul pentru circulație, protocolul pentru varice, pentru că s-au tot dat zilele acestea mai multe protocoale. Mare parte dintre ele aveau aceleași uleiuri în compoziție. Difereau într-adevăr picăturile, mai erau adăugate 1, 2, 3 uleiuri diferite. Și tocmai de asta, așa cum v-am zis, simt nevoia să vin în completare cu încă o informație despre versatilitatea uleiurilor esențiale. Nu vreau să credeți că există rețete sau protocoale de uleiuri esențiale care să fie greșite sau pe care dacă le folosiți, vai, nu o să am niciun rezultat. Și v-am lăsat aici acest grafic în care tocmai asta se explică despre uleiuri esențiale și despre plante, bineînțeles. Ele 100%, deci orice ulei esențial pur, 100% natural alegeți, va lucra la nivel emoțional și energetic. 70% dintre ele sunt uleiuri care sunt bune pentru piele, adică vindecă arsurile, rănile și ajută în tot ceea ce înseamnă iritație sau provocări legate de piele. Și aici cumva putem încadra într-un oarecare procent și varicele, da? Pentru că oricum aplicăm topic. 65% dintre ele ameliorează durerile, 60% dintre ele cresc senzitivitatea, însănătoșesc și sistemul respirator, 50% dintre ele însănătoșesc sistemul circulator, 40% dintre acestea se pot folosi cu succes în provocările pe sistem digestiv, 30% dintre ulei detoxifică, refac forța vitală, reglează sistemul endocrin și echilibrează sistemul hormonal, însănătoșesc sistemul muscular și osos și 20% dintre ele au inclusiv proprietăți antiparazitare. De asta vă ziceam și luni când am început, orice ulei esențial pur ați alege să puneți pe piele cu sau fără prea multe informații pe care le dețineți, fiți siguri că vor face ceva pentru voi. Fie că vorbim de faptul că vă schimbă starea sau vă ajută să aveți un somn mai bun, sau inclusiv vă ajută pe provocări pe plan fizic, vizibile, cum sunt cele de pe piele, provocări de ordin intern ale organelor, cum sunt dureri de stomac, arsuri de stomac, probleme de rinit, probleme de colon și așa mai departe. Da? Deci, asta am vrut cumva să completez, pentru că am văzut că ieri o parte dintre voi cumva au fost așa nedumeriți pentru că au apărut foarte multe protocoale în toate prezentările pe care noi le-am făcut. Și vreau să fiți convinși că, într-adevăr, unele dintre ele țintesc un anumit lucru,
dar și dacă alegeți un alt protocol din cele recomandate de noi, oricum vă vor ajuta. Asta ca să completez un pic, să vă las așa cu informația cât mai complexă. De asemenea, vreau să vă reamintesc că pe lângă protocolul pe care îl puteți solicita sub formă de mostre, cei care deja poate vă gândiți să vă faceți un cont de consumator și să începeți să folosiți produsele, pentru că ați participat la acest seminar, din partea noastră, puteți beneficia la crearea de cont și de câteva cadouri. Și avem o parte dintre ele prin programul Diamond Club, unde puteți beneficia în funcție de volumul comenzii pe care îl faceți, de o portocală sau de o portocală și un ulei balance sau un ulei balance și un datil. Și așa cum v-am zis, pentru cei care ați și fost prezenți în acest program de îndrumare, mai puteți beneficia din partea noastră, de data aceasta valabil doar pe teritoriul României, de un kit de 5 ml care conține 3 uleiuri, lavandă, lămâie și mentă, cumva uleiurile cele mai populare pe care le vinde doTERRA. Iar această ofertă, de fapt ambele, ca să zic așa, sunt valabile până la sfârșitul acestei luni. Așa că, dacă vă decideți, să știți că puteți beneficia de aceste cadouri, pe lângă toate reducerile și toate ofertele pe care doTERRA deja le oferă direct pe site. Eu vă mulțumesc tare mult pentru că ați fost prezenți în toate aceste 3 zile. Sper să vă fie de folos și să vă fie de ajutor tot ce am prezentat noi aici. Și am să opresc înregistrarea. Rămânem pentru câteva momente doar pe Zoom dacă mai sunt întrebări. Și ca un îndemn sau ca un sfat pe care pot să vi-l dau e să aveți alegeri și să faceți alegeri înțelepte. Și, în ultimul rând, vă așteptăm cu drag și la următoarele programe de îndrumare, marca Dăruim Renaștere. Pot să vă dau așa o mică informație în avans. În data de 19 noiembrie vă așteptăm la un nou seminar dedicat sănătății cavității bucale. Așa că notați acolo undeva și nu-l ratați pentru că va aduce informații foarte prețioase. Eu vă mulțumesc tare mult și vă doresc o seară frumoasă!